echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, iar astăzi vorbim despre faptul că am spus de mai multe ori că narcisismul se ia. Poate sună ciudat. Cum poți să iei o tulburare de personalitate? Că până la urmă personalitatea se formează în 24 de ani. Adică nu e ca și cum dacă te întâlnești cu cineva și pui mâna pe persoana respectivă, te îmbolnăvești sau nu are transmitere prin aer ca virusii. Este într-adevăr un pic, să spunem, ciudat să ne exprimăm astfel. Pe de altă parte, este demonstrat, și am mai vorbit despre asta în ediția cu folia A2, este demonstrat faptul că ne contaminăm cu felul de a fi al celorlalți de lângă noi. Contaminarea presupune faptul că avem abilitatea de a învăța, avem flexibilitate și cel mai mult este vorba despre capacitatea de a ne adapta. Este valabil în toate situațiile și în toate cazurile. Dacă suntem atenți când se spune că râsul și căscatul sunt contagioase. Dacă cineva în preajma noastră râde sau zâmbește, zâmbim și noi, instinctual. Nu pentru că simțim acest lucru, dar ne disponibilizăm instantaneu. Sunt presetări ale creierului pe care le face în identificarea emoțiilor și din nevoia de a ne adapta mediului. Păi, dacă trăim împreună cu o persoană cu tulburare psihică, este logic, într-o coerență logică, să ne contaminăm cu disfuncțiile persoanei respective. Ne contaminăm și de cele mai multe ori nu ne contaminăm cu lucrurile bune. Pentru că lucrurile bune sunt normale. Lucrurile bune suntem obișnuiți cu ele, le vrem, naturale, sănătoase și avem tendința să le discredităm prin normalitate, adică să le banalizăm. E normal ca cineva să-ți zâmbească, pentru că este un comportament socialmente acceptabil care demonstrează buna intenție și o disponibilizare sau o disponibilitate de contact. Tocmai de aceea avem tendința să acordăm o atenție prioritară negativității. Dacă ne întâlnim cu cineva și ne zâmbește, nu ni se pare nimic ne la locul lui, ceva neregulă. Ba dimpotrivă, chiar considerăm că este o invitație la un contact social. Niciodată nu stăm să ne gândim că zâmbește pentru că se simte bine. Avem tendința să spunem că ne zâmbește nouă, ne face o ofertă. O ofertă emoțională, o ofertă de contact, de inițiere de contact și ne demonstrează disponibilitatea. Ca atare, persoanele care au tulburare de personalitate, care nu au empatie, care sunt obișnuite să gândească emoțiile celorlalți, să gândească contactul cu ceilalți și mai ales să-și gândească propriile comportamente, tot pe capacitatea de adaptabilitate care, lipsind emoționalitatea, empatia respectiv, să aibă o capacitate de adaptare mult mai mare pentru că ține de instinctul de supraviețuire. Dacă nu te simt, te gândesc și te gândesc în exces. Dacă îmi zâmbești, îți zâmbesc în mod special ca eu să am o imagine plăcută în fața ta. Nu mă interesează că nu o simt, nu mă interesează ce simți tu, pentru că nu există empatie și ca atare nu mă conectez emoțional. Dar comportamentul îl voi avea, pentru că mi-asigură supraviețuirea. Pe lângă acest comportament de mimetism social, ca să poată să fie adaptați, să fie primiți în grupuri, acceptați,
Tulburările de personalitate, după ce favorizează contactul și au această aparență de totalmente sociabili, totalmente plăcuți, în deplină carismă și teatru, din toate punctele de vedere, după ce au asigurat că victima îi acceptă, îi dorește prezența, îi dorește, îl validează, după aceea, persoana cu tulburare de personalitate începe și se manifestă așa cum este. Persoana cu empatie, cu dezvoltare tipică, sănătoasă, mai mult sau mai puțin armonioasă în dezvoltare, dar nu în patologie. Din aceeași nevoie de a fi acceptată, de a fi validată, valorizată, în relația cu narcisicul, intră foarte ușor în capcana narcisicului de a-l idolatriza. Odată ce intră acolo, primește o atenție conformă narcisicului. Ești cea mai grozavă, ești cea mai importantă, ești cea mai extraordinară. Bineînțeles că atâta timp cât cineva te infuzează foarte mult, te pompează mult cu acest tip de atenție, ajungi să crezi că ești. Lucru care îi plasează întreaga putere narcisicului. Doar el îți dă asta, doar cu el se întâmplă asta, numai el te vede așa, numai el te iubește așa. Repet și vreau să fie foarte clar, folosesc termenul el, genul masculin, cu totul generic, pentru că același lucru se întâmplă și la femei deopotrivă și femeile în patologie fac același lucru. Doar că îl voi folosi generic, cum folosește și literatura de specialitate, pentru fluență. Odată ce narcisicul îți creează această imagine despre tine, că ești perfectă, că ești puternică, ce-o creează el, tu știi că până la el nu ai avut asta, odată cu el o trăiești, este îmbătătoare, este euforică și numai el ți-o dă. Îi oferi instantaneu puterea ca el să decidă pentru tine dacă ești puternică sau nu, dacă ești extraordinară sau nu. Se face automat la nivel inconștient. Odată ce îi dai această putere, ca el să decide pentru tine dacă tu ești wow sau nu ești wow, dacă ești banală, vei observa pe parcursul relației, dezvoltării relației, că el nu suportă banalitatea. Și ca atare vei încerca să rămâi extraordinară. Și te vei agăța și te vei îmbăta cu această imagine pe care el ți-o oferă. Tocmai de aceea victimele spun că este dramatică separarea de narcisic, pentru că la momentul la care ți-o oferă poți, durează o perioadă, începi să crezi că ești, nu doar că ți se oferă, și după aia brusc ți-o ia. În toată perioada aceasta, tu simți că ești cu sabia deasupra capului. Simți că toate lucrurile astea nu sunt reale, dar îți place să visezi. Cui nu-i place să fie văzut ca extraordinar, ca potent, ca puternic, ca minunat, ca cel mai cel sau cea mai cea dintre toate? Este extrem de îmbătător. Asta o și face să fie numită manipulare, pentru că nu e reală. Pentru că scopul în sine aparține unuia singur și el o dă sau o ia după bunul plac. N-are legătură cu persoana cealaltă, n-are legătură cu relația, cu dinamica de relație, n-are legătură cu meritul. Este totul doar în minte. Însă persoana victimă care primește și îi se ia, nu trăiește ca și cum este totul doar în minte. Pentru că narcisicul este separat complet de lumea reală, de lumea în care ai un feedback, în care construiești lucruri. Pur și simplu se inflamează acest vis și la un moment dat îi dispare.
ca să reproducă cu altcineva ulterior. Dar la momentul la care persoana victimă primește lucrurile astea, le trăiește ca fiind reale, îi se întâmplă, lucrurile astea sunt palpabile. Omul acesta face lucruri către persoana sa. Tocmai de aceea, victima trăiește atât în imaginație cât și în realitate. În realitate trăiește lucruri pe care nu le poate obține decât accesând imaginația, respectiv narcisicul. Dar oscilațiile sunt mari. Narcisicul oferă asta, lucru pentru care este foarte ușor să-și găsească victime, este foarte ușor să fie de dorit, de fantasmat, de iubit, de visat. Și atunci își creează victimele. Însă pentru victime, deși narcisicul de multe ori spune acest lucru, fără mine erai nimic, pentru el lipsa extraordinarității înseamnă nimic. Pentru victimă este revoltător și nedrept să-i se spună că era nimic. Adică nu m-am născut în momentul în care tu ai pus ochii pe mine. Nu am fost într-o lipsă de existență până m-ai văzut tu și după aia am existat numai cât m-ai văzut tu. Pentru mine este o coerență. În perioada în care tu te-ai uitat la mine, m-am simțit extraordinară. Dar faptul că el o spune și o repetă, pare ca și cum dacă nu-l are pe el, nu mai are nimic. Și atunci intră frica de pierdere instinctuală. Sunt mecanisme ale manipulării. Se numește manipulare și este manipulare pentru că speculează frici primordiale inconștiente asupra căreia victima nu se poate opune conștient decât dacă este armonios dezvoltată, sănătoasă și atunci această pompare se simte ca inconfortabilă și nu o primește și această rupere și luare o realizează exact așa cum este, ca și cum realmente n-am pierdut nimic, adică doar la un moment dat este ca și cum m-aș uita la un film, în perioada aceea îmi place ce trăiesc, dar când s-a terminat filmul, chiar dacă am un sentiment de tristețe, știu că era doar un film și s-a terminat. Doar o persoană sănătoasă, complet, echilibrată, dezvoltată armonios poate să facă asta. Atâta timp cât crezi în visul și în povestea narcisicului, nu ai cum să faci asta. Este îmbătător ca un drog, atenția pe care ți-o oferă și începi și crezi în ea. O dezvolți în propria ta minte și îi dai voie să existe pentru că este euforică, te îmbată. Îi dai voie să existe până la un punct la cel la care narcisicul începe și își manifestă natura lui, îi face abuzul. Începe și frustrează, începe și nedreptățește, te face să te simți în nesiguranță, nu ai bază pe nimic, dar visul rămâne și tot timpul aplică șantajul. Dacă nu te schimbi, nu poți să fii cu mine. Dacă nu mi oferi mai multă atenție, nu poți să fii cu mine. Dacă nu mi oferi mai multă afectivitate, nu poți să fii cu mine. Dacă mi oferi mai multă valorizare, nu poți să fii cu mine. Dacă nu mi oferi mai mult confort, nu poți să fii cu mine. Tu nu înțelegi. Lasă că ți explic eu cum stă treaba. Și atunci victima este constrânsă de context ca să poată să păstreze visul iluzoriu al iubirii perfecte, să poată să păstreze propria sa senzație de euforie, de îmbătare, de a fi iubit, de a fi în sfârșit important în lumea asta, chiar și pentru o singură persoană, să fii totul, este euforic, este îmbătător, este extrem de dorit pentru că este nevoia primordială a copilului de când s-a născut să fie iubit. Și atunci, în momentul în care cineva oferă asta, accesează nevoia de a fi pe placul celuilalt. Repet, inconștient. Nu este o alegere să vreau să fiu pe placul narcisicului, ci este o nevoie bazală ca să pot să primesc din nou acea iubire euforică. Ajunge prin abuz să nu mai fie conștientizată. Dar ce se trăiește? Se trăiește frustrare, furie, nedreptate. În același timp,
cu nu merit să fiu iubit, nu merit să mi se acorde atenție, nu sunt suficient de bun, nu am făcut destul. Aici este clinciul și aici este punctul vulnerabil pe care narcisicul îl speculează maxim și spune: dacă erai un pic mai atent sau mai atentă, știai ce am nevoie. Dacă făceai mai mult, puteai să mă ții. Dacă rezistai mai mult, stăteam cu tine. Dacă luptai mai mult, mai fi câștigat. Dacă acceptai mai mult, ai fi fost partenera sau partenerul perfect. Tot timpul narcisicul face asta, pentru că narcisicul nu simte și atunci cere mai mult, mai mult, mai mult. Cu cât cere mai mult, este foarte conștient de ceea ce cere, este foarte conștient de faptul că atât timp cât îți bați capul să fii acolo, înseamnă că te poate controla. Nu numai narcisicul face asta, toate tipurile de patologii fac asta și o fac pentru că ele nu simt. Patologia nu simte și atunci la nivel mental se gândește că dacă nu simte înseamnă că nu e ce trebuie, dacă nu simte înseamnă că nu i-ai dat destul și atunci te obligă să-i dai mai mult ca să ajungă el să simtă. Este fals. Dar este mecanismul pe care îl aplică și prin care funcționează și de aceea se numește abuz. Pentru că nu are nicio legătură cu victima, ci are legătură doar cu faptul că ei nu simt. Sunt incapabili să se simtă în siguranță. Sunt incapabili să primească iubire, să ofere iubire, să-și traducă corect toate comportamentele partenerului sau a partenerei. Pentru că nimeni pe lumea asta nu poate oferi totul, dar patologia întotdeauna o cere. Patologia întotdeauna spune că tu nu ești bun, că tu nu ești suficient, că tu n-ai oferit destul, că ceva din ce faci tu îi ridică semne de întrebare, că nu se potrivește cu nu știu ce, sau ceea ce faci tu nu îl face să simtă și dacă nu îl face să simtă, înseamnă că e ceva în neregulă cu tine. Fals. Este în neregulă faptul că nu poate să primească, nu poate să simte, pentru că frica de intimitate, de emoționalitate e prea mare. Pentru că la ei acolo nu se lipește ideea de iubire cu un comportament decât dacă victima se donează 100%. Ceea ce creează un paradox, pentru că în momentul în care victima se donează 100%, nu mai e bună. E prea slabă, îi cere prea multe, îi oferă prea multe și asta nu poate să facă decât un om slab. Trebuie să te ții pe tine, dar în același timp să-mi oferi mie totul. Narcisicul este mulțumit, să zicem, validat, este măgulit, cel mai corect spus, de donarea victimei, în momentul în care victima se donează. Pe de altă parte, dacă se donează, nu mai validează, nu-i mai place, pentru că asta înseamnă că poate să o facă cu oricine. Știe că o face numai cu el. Știe că o face din cauza capriciozității sale. Și tocmai de aceea este din ce în ce mai capricios. În toată această dinamică în care orice ai face nu e bine, oricât ai da nu este suficient de mult, oricât ai încerca să te schimbi, nu-i ajunge. Tu trăiești realitatea. Realitatea este că nu primești. Realitatea este că te-ai pierdut undeva în acest vis, în această nostalgie după ceea ce ai primit la început, după iluzia iubirii. Și toate aceste sentimente de furie, de nedreptate, de ură față de ceea ce îți face narcisicul, de dorință, de răzbunare, te contaminează. Nu mai ești tu. Nu mai ești cine erai înainte să intri în relație. Nu mai ești în contact cu tine. Nu mai ești într-o veșnică agitație, veșnică nemulțumire, veșnică frustrare și ajungi să fii ca el. Îi preiei toate emoțiile astea negative pentru că nu ai de unde să te hrănești cu emoții pozitive.
te contaminezi cu toată paranoia și negativitatea mentală pe care o are, pentru că nu mai ai niciun reper în realitate. Pentru că totul s-a deplasat într-o idee a nemulțumirii. Trăiești frustrare, trăiești privare de nevoia bazală de afectivitate, de atenție, de valorizare, de confort, de siguranță. Ești privat sau privată de toate astea în contact cu patologia și în mod special cu narcisicul. Ești privat de toate astea. Și atunci agitația internă, nevoia de confort, frica de a pierde, de persecuție, pentru că te dresează ca pe animale. Ești pedepsit când ești autentic, ești recompensat când te prefaci și minți. Pentru că în mintea lui scenariul ăla este doar într-un singur fel și nu poți să supraviețuiești decât dacă îl minți. Nu poți să supraviețuiești decât dacă tu minți despre cine ești tu. Dacă nu spui ce gândești și spui doar ce se dorește a fi auzit. Dacă primești când n-ar trebui să primești și respingi când ar trebui să primești. Dacă totul este pe dos, atunci ești recompensat. Atunci se spune, da, e bine, sunt mândru de tine, eu te-am creat. Lucru care, evident, va produce o frustrare în plus. Deci, indiferent cum te transformi, nu va fi mulțumit. Indiferent ce faci tu, nu vei fi tu mulțumit sau mulțumită. Și ca atare ajungi să preiei din comportamentele lui. Preiei comportamentele lui ca să poți să vorbești aceeași limbă cu el. Preiei comportamentele lui ca să înțelegi, preiei ideile lui ca să înțelegi despre ce este vorba. Ca să înveți să vorbești pe limba lui, să poți să ajungi la un numitor comun cu el. Este o nevoie instinctuală să faci asta. Problema este că atunci când o faci cu o patologie, devii ca el. Și nici nu-ți dai seama că se întâmplă asta. În acest sens am spus și am repetat de mai multe ori, narcisismul se ia. Și nu este singura tulburare care se ia, ci toate se iau dacă le iei în serios. Dacă îți bați mintea să înțelegi ce nu e de înțeles. Dacă încerci să deslușești paradoxul impulsului narcisicului și al patologiei. De asta se numesc boli, de asta se numesc tulburări, de asta se numește patologie, pentru că nu e nimic normal la ele. E adevărat, identificăm niște patternuri de anormalitate și de aceea le putem numi într-un fel sau altul. Dar patologia rămâne patologie. Patologia este disfuncțională, este anormală, este boală, este tulburare. Nu devin eu gripă ca să pot să trăiesc cu gripa. Nu, ci pur și simplu fac lucrurile care mă ajută să scap de gripă ca să mă întorc la sănătate. Patologia înseamnă boală. Nu încerc să devin sau să înțeleg boala ca, într-un fel în care să mi-o integrez în mine, pentru că asta înseamnă că cu acordul meu și cu efortul meu devin bolnav. Nu pot deveni narcisic atâta timp cât am empatie. Singurul lucru care se poate întâmpla este să mă dezechilibrez profund și să am tentative de narcisism pentru ca ulterior să realizez ce fac și să mă simt foarte rău cu mine, lucru care continuă dezechilibrul. Asta o să-l măgulească pe narcisic și o să spună, da, nimeni nu poate să fie narcisic ca mine. Ba da, poate să fie, dar ideea nu asta este. Ideea este că narcisismul este o boală și nu este nimic spectaculos în asta. Este doar șocant, uimitor, cât de destructurați pot fi. Nu că ei sunt oamenii de succes, nu, ei sunt oamenii care nu pot fi oameni. Da, ating succesul pentru că succesul ăla imaginat de ei înseamnă să calci pe alți oameni și îl ating și îl pierd la fel de repede și la fel de dramatic
pe cât l-au obținut. Nu e vorba de sacrificiu ca să atingi succesul, ci e vorba despre a-ți păstra calitatea umană și a păstra echilibrul între rațiune și emoție. Tot ce presupune să renunți la echilibru dintre rațiune și emoție, să faci sacrificii de a te schimba pe tine ca să atingi succesul sau extraordinaritatea de a fi în relație cu un narcisic, ei bine, nu merită. E greșit. Și mai mult decât atât, este fals. Pentru că toată lumea vorbește despre vedete. Uite, trebuie să fii extraordinară și frumoasă și nu știu cum, ca să iei un bărbat bun, care e nu știu ce funcție pe nu știu unde. Așa, și după aia ce se întâmplă? Pentru că există revistele de cancan care urmăresc evoluția. Se ajunge unde? Întotdeauna la disoluție, întotdeauna la dezastru și la separare. Pentru că nu există nimic calitativ acolo. Atâta timp cât nu există o legătură emoțională între oameni, totul este de fațadă. Dacă vrei ca viața ta și persoana ta să fie un obiect de folosit pentru o patologie, este dreptul tău. Dar dacă vrei să fii un om tratat ca un om, trebuie să încerci cât de mult posibil să trăiești în normalitate. Da, nu o să fie spectaculos, strălucitor, nu o să vorbească în presă despre tine, dar cel puțin o să existi. Și nu o să existi ca un nume și o poză pe nu știu ce copertă sau afiș, ci o să existi ca om. Iar cineva va aprecia asta foarte mult. Și vei putea crea și lăsa ceva în urma ta semnificativ. Pozele, imaginile se deteriorează în timp. Oamenii uită. Și din punctul meu de vedere nu reprezintă absolut nimic spectaculos. Nu pot să zici ce am făcut eu în viața mea, am apărut pe copertă. Acum clienții mei știu asta. Într-unul din testele noastre de sănătate mentală avem această întrebare, ai apărut pe coperta unei reviste ca indicator de tulburare mentală. Pentru că, da, despre asta este vorba, să-mi doresc să se învârtă globul în jurul meu, este o dovadă de dezechilibru psihoemoțional. Asta înseamnă că îmi lipsește sănătatea esențială și funcționalitatea mecanismelor psihice nu este sănătoasă, este disfuncțională. În acest sens înseamnă narcisismul se ia. Se ia și se ia pentru că îi se dă voie dintr-o tendință speculată de narcisist și de alte patologii, dar în mod special de narcisist este speculată nevoia de a exista, nevoia de a fi iubit. În cadrul abuzului relației narcisice, narcisicul îți neagă existența. Cât timp dai voie abuzului narcisic să existe, îți negi și tu existența. Dacă încerci, chiar și după ce te desparți de narcisic, încerci să-ți validezi existența în aceeași modalitate în care o face el, în furie, în ură, în răzbunare, nu faci altceva decât să fii ca el. Chiar dacă, teoretic, le faci să demonstrezi că existi, cui îi demonstrezi? Atât timp cât simți nevoia să demonstrezi, înseamnă că tu nu simți că existi. Și asta este tot ce contează cel mai mult. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.